Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos și binecuvântat să fie numele Domnului Iisus Hristos pentru seara aceasta. Toată slava, toată cinstea Domnului Iisus Hristos. Este o seară frumoasă, o seară binecuvântată de Domnul și mulțumim Domnului pentru sănătate, mulțumim Domnului pentru viață. Numele Lui să fie binecuvântat pentru seara aceasta și numele Lui să fie lăudat. Toată slava îi se cade Domnului Iisus Hristos, pentru că El este împăratul împăraților și Domnul domnilor. Chiar dacă unii nu vor să-L accepte ca Domnul domnilor și împăratul împăraților, El este împăratul împăraților și Domnul domnilor. El, Iisus Hristos, El este, slăvit să fie Domnul. Și mulțumim Domnului pentru seara aceasta binecuvântată de El, pentru că nu toți îl acceptă ca împărat. El acceptă ca un fiu, da? Dar El este împăratul împăraților și Domnul domnilor, binecuvântat să fie numele Lui în veci de veci. Apocalipsa, capitolul 17, cuvântul Domnului ne vorbește și ne arată lucrarea în simplitate, dar oamenii nu vor să accepte pe împăratul și pe Domnul. El este Domnul din Vechiul Testament, același Domn. Nu avem mai mulți domni și mai mulți Dumnezei, nu avem mai mulți împărați. Este un singur împărat, un singur Domn, un singur Dumnezeu. Apocalipsa, capitolul 17, versetul 14 spune așa: ei se vor război cu mielul, dar mielul îi va birui, pentru că El este Domnul. Cine este Domnul? Mielul. Domnul să vă binecuvinteze, pacea Domnului, sora Maria, sora Vasilica, Domnul să vă întărească, să vă dea putere, stați pe calea Domnului. El este Domnul, mielul, Iisus, este Domnul domnilor și împărații, împăratul împăraților. Și cei chemași, aleși, credincioși, care sunt cu El, cu Iisus Hristos, cu Domnul, fi binecuvântat, frate Gusti, de asemenea îi vor birui pe cel rău, pe cei răi, îi vom birui și Domnul să ne binecuvinteze, să biruim răul totdeauna prin bine, cum zice cuvântul lui Dumnezeu. Biruiți răul prin bine. Rău este diavolul. Dumnezeu este bun, El este singur bun și noi fiind Fiul lui Dumnezeu și noi trebuie să fim buni. Și Dumnezeu să ne ajute să fim buni și să biruim răul prin bine, slăvit să fie Domnul. Vom continua în partea a doua despre moartea lui Cain. Este mult de vorbit, să știți, este mult de vorbit, am făcut un rezumat așa de câteva ore. Amin, frate Marin, fii binecuvântat, fiți binecuvântat de Domnul, pace sfântă, romică, Domnul să vă binecuvinteze. Eu am făcut un rezumat așa de 3-6 ore, dar este mult mai mult de vorbit, dar nu vreau să o lungim prea mult. Oricum, vom începe de la Geneza, capitolul 5, vom citi anumite lucruri la 6, la 7, la 9, Geneza. În Geneza este lucrare foarte mare, și eu trebuie să sar peste anumite lucruri, mulțumesc frate Gusti, și trebuie să dau lucrarea, dar noi trebuie să arătăm anumite lucruri, cum am spus și aseară. Eu o să le dau în simplitate, dar ei unii care nu sunt din Dumnezeu și nu ascultă cuvântul lui Dumnezeu, ei nu vor înțelege și când va vedea așa simplitate, pe cum, așa simplu? Pe Cain zice că nu va muri niciodată, că Dumnezeu nu va lăsa să fie omorât. Dar lucrarea așa este: Cain moare, o să vă arăt, el a murit și el moare și o să vă arăt din cuvântul lui Dumnezeu. Dar oamenii nu se uită la lucrarea de ansamblu, adică lucrarea împreună a lui Dumnezeu. Da? Toată lucrarea lui Dumnezeu despre Cain, despre oameni, despre cum a venit moartea în lume, despre cum a venit păcatul, necredința, neascultarea față de Dumnezeu, față de cuvântul lui Dumnezeu. Pacea Domnului, Vandan, Domnul să vă binecuvinteze, Sorin, John Marin, Dinu, Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori, și El să vă dea pacea Lui de sus, amin.
Domnul să vă dea pacea binecuvântată, că avem nevoie de pacea Lui. El a spus, vă dau pacea mea, nu așa cum o dă lumea, mulțumim Domnului Iisus Hristos. Apocalipsa 17, versetul 14, ei se vor război cu mielul. Cine? Fiii diavolului. Fiii diavolului se vor război cu mielul. Dar mielul îi va birui, pentru că El este Domnul. Cine este Domnul? El, Iisus Hristos. El este Domnul domnilor și Împăratul împăraților. Slăvit să fie Domnul. Și cei chemați, aleși și credincioși, care sunt cu Iisus Hristos, de asemenea va birui pe cei răi. Toată învățătura diavolului, toată lucrarea diavolului, noi vom birui prin Domnul Iisus Hristos toată această lucrare de contrazicere. Pentru că ei se contrazic cu cuvântul lui Dumnezeu, de fapt. Nu se contrazic cu noi, oameni simpli. Ei se contrazic cu cuvântul lui Dumnezeu, dar vedeți, lucrarea, cum am spus, ea este în simplitate, dar este și grea. Simplitatea aceasta i-a zdrobit și zdrobește totdeauna. Domnul să fie lăudat, Domnul să fie binecuvântat, Domnul Iisus Hristos, că este un singur Domn, un singur Dumnezeu. Domnul și Dumnezeu nu sunt două persoane, este Domnul Dumnezeu. Să nu înțelegem greșit. Este un singur Tată, Creator, El este un singur Cel Atotputernic, El este Împăratul, este unul singur, care are mai multe atribute și are mai multe zei, mai multe lucrări. De aceea El are mai multe titluri. Și El atunci, dacă are mai multe titluri, are mai multe lucrări. De Tată, de Fiu, de Împărat, de Domn, de Dumnezeu. Dacă El este Dumnezeu, ne închinăm. Dacă El este Domn, El este stăpânul nostru. Vedeți, sunt niște lucruri. Amin, sora Maria, Domnul să vă binecuvinteze, sora Esbert, Mici, Domnul să vă binecuvinteze, Claudiu, Domnul să vă binecuvinteze pe fiecare și să vă dea pacea Lui de sus în familie. El este pacea noastră, este bucuria noastră. Am auzit astăzi pe un preot, nu știu dacă e preot, că cineva cânta ca să-L primim pe Iisus în inima noastră și a spus că o hulit pe Duhul Sfânt. Și când mă uit la ei, că Duhul lui Iisus trebuie să fie în noi. Dacă nu este Duhul lui Iisus în noi, este grav. Pacea Domnului Aian, pacea Domnului Iisus Hristos. Vom merge în lucrarea Domnului, pentru că ați văzut, timpul este scurt și noi trebuie să intrăm în această lucrare. Este o lucrare înregistrată care va rămâne pe Facebook o perioadă, apoi eu o șterge după 30 de zile și eu o să o repostez pe Facebook și pe YouTube o să fie lucrarea în numele Domnului Iisus Hristos. Cum v-am spus și vă spun, tainele lui Dumnezeu sunt simple, dar sunt grele. Ei nu poate să le înțeleagă și se potignesc de prea marea simplitate a lui Dumnezeu. Și vine oameni simpli care nu prea știe să învârtă vorbele așa și vorbesc așa în simplitate cum vorbește cuvântul și atunci ei se încurcă și ei se termină cu ei. Vedeți de ce Biblia, cuvântul lui Dumnezeu, ne vorbește despre Cain, că el a fi răzbunat de 7 ori și că oricine îl va găsi nu îl va omorî pe Cain. Nu vorbea de Cain ca trup, parte fizică, și vorbea de Cain ca parte spirituală. Mulțumesc pentru distribuire, Emus, mulțumesc, Domnul să vă binecuvinteze. Vorbea de el de partea spirituală, că Duhul care a fost în șarpe, Duhul diavolului s-a dus peste Cain apoi, care l-a omorât pe fratele lui, pe Abel. Acum o să arătăm și cum a murit Cain. Apoi vedem că Duhul care a fost peste Cain s-a dus peste Lameh. Lameh era nepotul lui, cum ar veni, da? Și acesta zice, nevasta lui Lameh, da? Zice, am omorât un om pentru rana mea și un tânăr pentru vânătaiele mele. Cain va fi răzbunat de 7 ori, iar Lameh de 70 de ori câte 7. Pentru că aici sunt îngerii căzuți. Mulțumesc, Dacian, pentru inimioare. Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori. Avem un mesaj. Voi ați auzit pe unii care spune că Cain n-a murit niciodată. Voi știți că Biblia spune și despre Ioan
că n-a murit niciodată, până va veni împărăția lui Dumnezeu. Haideți să vă citesc în cuvântul Domnului, să vedem acum, Domnul să ne binecuvinteze, să vedeți ce spune cuvântul lui Dumnezeu la Marcu și Duhul Sfânt să fie cu noi. Marcu, capitolul 9 direct, capitolul 9, versetul 1. Iisus le-a mai zis: adevărat vă spun că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind cu putere. Și atunci înseamnă că ei au trăit 2000 de ani. Dacă o luăm fizic, nu e vorba de împărăția lui Dumnezeu fizică, și vorbea de Duhul care avea să se întoarcă înapoi în ei, în apostoli și în noi. Pacea Domnului, frate Vasile, dar pentru că oamenii ia lucrul la literă, literar, fizic, de-aia a spus că litera omoară slova, e omoară că nu înțelege și atunci dă peste cap toată lucrarea. Și el a spus că unii nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu. Vorbea de apostol, vorbea de apostolul Ioan, că ei nu vor muri până nu va veni Duhul lui Dumnezeu peste ei ca să înceapă o lucrare. Așa spunea și de Cain. Dar noi trebuie să înțelegem, toți oamenii au murit sub 1000 de ani. Da? Toți oamenii au murit sub 1000 de ani. Nimeni nu a trăit 1000 de ani, 2000 de ani, 3000 de ani, 4000 de ani, 5000 de ani, 6000 de ani. Dacă Cain nu murea, acum avea 6000 de ani. După mintea firească, drăcească, eu spun din asta și îmi cer iertare de la voi, așa este scris în Biblie la Iacov. Mulțumesc, Mihai. Ei pun mintea lor, de ce spun că e drăcească? Ca să înțeleagă. Nu e o înțelepciune de jos, o înțelepciune întunecată. Ce îi spunea Iisus Hristos la Cain? La Petru. Înapoi a mea, Satană. De ce zicea Satană la Petru Iisus? Pentru că tu ai gândurile oamenilor de jos. Având gândurile oamenilor de jos, avem gândurile lui Satana. De aceea zice că e o înțelepciune firească, lumească, drăcească. Amina, Ian. Și atunci noi trebuie să judecăm cuvintele lui Dumnezeu și să vedem dacă judecăm bine sau vorbim bine. Că aici zice: adevărat vă spun, le-a zis Iisus, că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind cu putere. Și atunci ei au trăit 2000 de ani dacă luăm în sensul fizic. Da? Noi nu luăm în sensul fizic și în sensul spiritual, că era vorba de venirea împărăției lui Dumnezeu, de Duhul lui Dumnezeu. Haideți să vă citesc și de la Luca, capitolul capitolul 17, versetul 20, venirea împărăției lui Dumnezeu. Ca să vedeți despre ce împărăție vorbea Domnul Iisus Hristos și că ei nu vor muri până nu va vedea venind împărăția lui Dumnezeu. Și era vorba de o lucrare spirituală, de Duhul lui care trebuia să se întoarcă în apostol, în ucenici. Luca, capitolul 17, versetul 20, venirea împărăției lui Dumnezeu. Farisei întreba pe Iisus: când va veni împărăția lui Dumnezeu? Drept răspuns, Iisus le-a zis: împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Vedeți, împărăția lui Dumnezeu. Nu se va zice: ia-tu aici sau ia-tu acolo. Căci iată că împărăția lui Dumnezeu este lăuntrul vostru. Atunci el vorbea despre Duhul lui care avea să se întoarcă în noi, Mângâietorul. Amin, pacea Domnului, Sora Loredana, pacea Domnului, frați și surori. Amin, Nic, mulțumesc frumos, Domnul să vă binecuvinteze. Deci, aici la Marcu 9:1 spune: Iisus le-a mai zis, adevărat vă spun că sunt unii din cei care stau aici care nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind cu putere. Ca să putem face o comparație despre Cain. Pentru că Cain moare, o să vă citesc că moare, dar imediat. Versetul 21, Luca 17:21 spune așa: pacea Domnului, Dana, pacea Domnului, nu se va zice ia-tu aici împărăția sau ia-tu acolo, că nu este vorba de o împărăție fizică. Căci iată că împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru, căci noi suntem templul lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu este în noi. Împărăția lui Dumnezeu este Duhul lui Dumnezeu în noi. V-am dat descoperirea pe față. Acum mergem înapoi în Geneza
Amin, frate, Domnul să vă binecuvinteze, frate Angel, frate Teodor, Domnul să vă binecuvinteze. Acum, la capitolul 4, Geneza, luăm anumite versete și apoi mergem la 5. Spune că, iată că tu mă izgonești, mulțumesc, sora Loredana, că tu mă izgonești de pe fața pământului, va trebui să mă ascund de fața ta, Dumnezeule, să fiu străin și pribeag. Mulțumesc frumos, sora Loredana, Domnul să te binecuvinteze și El să răsplătească la fiecare dintre voi cu viață veșnică. Amin. Domnul să vă binecuvinteze. Deci, așa, eu va trebui să mă ascund, Domnul să te binecuvinteze, soră, Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori, pe toți și să vă dea puterea Lui de sus și lucrarea Lui să fie peste noi, peste fiecare. Amin. Mulțumesc, sora Loredana, mulțumesc și la familia ta și la fiecare dintre voi, Duhul Sfânt să fie cu voi și El să vă dea putere de sus din cer. Amin, sora Maria, Domnul să fie lăudat. Amin, sora Ioana, Domnul să fie lăudat. Deci, Cain a zis Domnului, s-a plâns, s-a smerit, s-a pocăit cum ar veni, pedeapsa mea este prea mare ca să o pot suferi. Iată că tu mă izgonești astăzi de pe fața pământului, eu va trebui să mă ascund, de fața ta și să fiu pribeag și fugar pe pământ și orice mă va găsi mă va omorî. Da? Asta e în sensul spiritual, că el este dat pe față, Cain, fiul lui Cain, în 1000 de ani. Amin, Aian, Domnul să vă binecuvinteze. Amin, sora Doinița. Deci, el este dat pe față, Cain, fiul lui Cain, că Cain este de la cel rău. Să nu uitați, niciun cuvânt în Biblie nu este scris la voia întâmplării cum fac unii, da? Mulțumesc, Carbo. Haideți să luăm Evanghelia. Întâi epistola lui Ioan, ca să citim niște cuvinte. Mulțumesc, Mihai, ca să înțelegem. Pentru că în Biblie nu este nimic la voia întâmplării. Că nici o virgulă, nici o iotă, nici un cuvânt nu va trece. Cerul și pământul va trece, dar cuvântul lui Dumnezeu nu va trece. Da? Și atunci noi trebuie să fim atenți la cuvinte, că Dumnezeu ne vorbește când într-un fel, când în altul, dar noi să luăm seama, să nu dislocăm sau să stricăm cuvântul. Pacea Domnului, sora Geta. Pagina 1200, capitolul 5, puțin, vă rog frumos, că e la capitolul 4, că m-am grăbit, capitolul 3, pardon, așa, de la versetul 11 și 12, ca să înțeleagă ce citim aici. Căci vestirea pe care ați auzit-o de la început este aceasta, să ne iubim unii pe alții, da? Nu cum a fost Cain, că vorbim de moartea lui Cain, nu cum a fost Cain, care era de la cel rău. Cine este cel rău? Diavolul, da? Era pomul răului și pomul binelui. Cine era pomul răului? Era diavolul, adică diavolul care a intrat în șarpe și l-a făcut pe șarpe rău și l-a făcut să mintă. Apoi a intrat în Cain și Cain l-a omorât pe Abel, criminalul de la început. Este diavolul și satana. Deci, capitolul 3:1 Ioan, versetul 12, zice, nu cum a fost Cain, care era de la cel rău și a ucis pe fratele său. Prima crimă pe pământul acesta a făcut-o diavolul prin Cain, prin fiul lui, da? Prin amestecare cu șarpele. Aici e toată lucrarea diavolului. Deci e lucrare mare, este descoperire mare aici. De ce e descoperire mare? Pentru că e pe față, da? Și atunci zice așa, să ne iubim unii pe alții, nu cum a fost Cain, care era de la cel rău. Adică Ioan avea descoperire de la Duhul Sfânt, că Cain era de la diavolul, da? Domnul să vă binecuvinteze, pacea Domnului Nicolae, Domnul să vă binecuvinteze și Domnul să vă dea putere lui din cer. Amin. Deci, pomul răului, slăvit să fie Domnul, era șarpele, pentru că Eva a vorbit cu șarpele și a mâncat cunoștință de la șarpe. Da? În șarpe era Satan, Doamne ajută. Cine era în șarpe? Duhul diavolului. Apocalipsa 12:9, Apocalipsa 20:1 și 2 ne arată foarte clar că e șarpele cel vechi, care se numește diavolul și Satana. Și atunci Domnul i-a zis lui Cain, după ce Cain s-a plâns înaintea Domnului și după ce Cain și-a cerut iertare, cum ar veni că s-a plâns, Cain a zis Domnului, pedeapsa mea e prea mare ca să o pot suferi. Bine, nu scrie tot ce a zis el, dar ne arată foarte clar că s-a căit, da?
și el și-a cerut iertare. Atunci Domnul l-a iertat și l-a răzbunat de 7 ori. Răzbunându-l de 7 ori, acum aceasta e taină mare. Ce vă zic acum, asta e taină mare, asta e durere mare ce vă spun acum. Pentru că Domnul i-a zis nici de cum, ci dacă va omorâ cineva pe Cain, ca și cum, Cain să fie răzbunat de 7 ori. Asta e taină mare, Cain să fie răzbunat de 7 ori. Ce înseamnă asta? Nu că așa se nimerește, că aici nu-i pe nimeritelea cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu, dacă nu avem descoperire, nu vorbim pe nimeritelea, la ghici. Nu avem duhuri de ghicire aici. Aici avem așa vorbește Domnul sau păstrăm tăcere. Nu vorbim ce nu știm. Nu avem descoperire, nu vorbim. Amin, frate Ovidiu, Domnul să vă binecuvinteze. Glorie Domnului, pacea Domnului Iisus Hristos la fiecare și Duhul Sfânt să fie cu voi. Scrisul se vede foarte transparent pe TikTok și îmi cer iertare că nu vă văd numele la toți bine. Deci, frați și surori, când Dumnezeu îi spune că îl răzbună de 7 ori, asta înseamnă 7000 de ani. 7 zile înseamnă 7000 de ani, pentru că o zi este egal cu 1000 de ani și 1000 de ani este egal cu o zi. Voi care cunoașteți Biblia știți că scrie la Petru, scrie la Psalmi, avem 2 mărturii. Și atunci nu mai citim, că deja noi știm, și noi luăm simbolurile, pentru că timpul a trecut, timpul lumii, ordinea lumii este 6. În a 7-a zi Dumnezeu se odihnește. Cele 6000 de ani pe pământ s-au terminat, fizic literar. Și vine a 7000 de ani, pacea Domnului Iisus Hristos. Da? Sora Cornelia. Deci, frați și surori, a 7000 de ani, acum s-a introdus, am intrat în mileniul 3. Da? Și noi suntem pe pământ și calculăm anumite lucruri, da? Intrând în mileniul 3, am intrat în mileniul 7, adică în a 7000 de ani. Intrând în a 7000 de ani, în a 7000 de ani venit că Satana este legat împreună cu fiii lui, diavolul. Da? Pacea Domnului, frate Arpi. Pacea Domnului, sora Pamela, Domnul să vă binecuvinteze. Deci, Dumnezeu nu a obosit. Acesta este un simbol, Dumnezeu vorbește așa pentru noi, pentru mintea noastră, să înțelegem noi anumite lucruri, anumite simboluri. Dumnezeu vorbește niște lucruri așa simple pentru mintea noastră de copii. Că noi nu știm ce cu noi, nu știm de unde am venit, ce s-a întâmplat în universul. Lumea nu știe nimica, e doar bâșbâi așa ziua în amiaza mare, de nu înțelege. Ca să înțelegem lucrurile, trebuie să ne pocăim. Trebuie să ne smerim înaintea lui Dumnezeu și El vine și ne descoperă toate aceste lucruri prin Duhul Său, prin Duhul Său cel Sfânt. Amin. Deci, Domnul a hotărât un semn pentru Cain, semnul de necredință pentru că n-a crezut în Dumnezeu. Ca oricine îl va găsi să nu-l omoare. Și acum, îngerul al 7-lea, haideți să citim Apocalipsa 20, haideți să citim că e lucru mare acum ce vă citesc aici, așa să nu rupem nicio foaie. Deci, Apocalipsa 20, al 7-lea înger face această lucrare, mulțumesc Aian. Apoi am văzut coborându-se din cer, Apocalipsa 21, un înger care ținea în mână cheia adâncului și un lanț mare. Astea lucruri simbolice, Apocalipsa este cartea simbolurilor. El a pus mâna pe balaurul și pe șarpele cel vechi, da? Care este diavolul și Satana. Cine este șarpele cel vechi? Diavolul și Satana. Și l-a legat pentru 1000 de ani. Înseamnă că cei 6000 de ani s-au terminat. O să vă citesc imediat, o să intrăm. Nimeni niciodată în Biblie n-a trăit 1000 de ani, 2000 de ani, 3000 de ani, 4000 de ani, 5000 sau 6000 de ani, cum unii spun că Cain nu a murit niciodată. Ei nu înțeleg Biblia, ei trebuie să se pocăiască, da? Eu, ca să înțeleg pe Dumnezeu, eu nu pot să înțeleg cu mintea mea, da? Eu trebuie să uit tot ce am învățat eu, cum a uitat și Pavel, că învățătura lui nu era de o bârșie omenească și a primit-o prin descoperirea Domnului Iisus Hristos și lucrarea aceasta nu este omenească de jos dintr-o școală de teologie, da? Nu, aceasta este prin Duhul lui Dumnezeu, din cuvântul lui Dumnezeu. Acest înger mare, al 7-lea înger, eu vă dau descoperirea pe față acum. Al 7-lea înger l-a legat pe diavolul. A legat toată lucrarea trinitariană, a lucrat toată învățătura trinitariană
și acum diavolul mai nicio putere. Ei încearcă să facă anumite lucruri, dar ei nu mai poate să facă, că atunci știți ce face? Cine face lucrurile cu intenție, vă spun în numele Domnului, exact cum spunea Gamaliel, marele preot, care el a spus la preoții din vechime, nu-i mai necăjiți pe oamenii ăștia, nu-i mai necăjiți, lăsați în pace, că uite, sunt lucruri care le-au făcut în fața noastră. Voi nu vedeți că s-au zguduit pușcările și au căzut lanțurile și ei predică în templu? Voi nu vedeți vindecare, voi nu vedeți lucruri? Lăsați în pace, ăștia au fost cu Iisus. Voi nu înțelegeți că dacă lucrarea e de la ei, se va risipi, dar dacă e de la Dumnezeu, să nu vă pomeniți că luptați împotriva lui Dumnezeu. Și acum, în epoca 7-a, în a 7-a mie de ani, oamenii care se luptă împotriva lui Iisus Hristos, împotriva botezului în numele Domnului Iisus Hristos, ei nu se luptă împotriva mea sau împotriva lui Braham, cum zic ei, sau împotriva lui nu știu cine. Ei se luptă împotriva cuvântului. Da? Să nu vă pomeniți că luptați împotriva lui Dumnezeu. Și ei luptându-se împotriva lui Dumnezeu, ei mor fiecare. Se termină cu ei pentru totdeauna. Pentru că ei hulesc pe Dumnezeu. Ei nu hulesc cuvântul lui cutare sau lui cutare sau al meu sau al tău. Și hulesc direct cuvântul lui Dumnezeu. Vedeți, aceasta este lucrarea. Domnul să vă binecuvinteze. Îngerul al 7-lea a venit și a legat pe diavolul și pe fiii diavolului. Fiii diavolului nu au nicio autoritate, nicio putere să-și bată joc de singurul nume care a fost dat oamenilor pe pământ. De Satana este legat 1000 de ani. El este legat 1000 de ani literar, fizic. În această ultimă 1000 de ani, în această 7-a mie de ani, că de aceea zice aici, Cain este răzbunat de 7 ori. Mulțumesc, Cristian, Domnul să vă binecuvânteze. Cain este răzbunat de 7 ori. De ce de 7 ori? De ce de 7 ori? Și al 7-lea înger îl leagă. Când? În a 7-a mie de ani. De ce în a 7-a mie de ani? Pentru că el este legat pentru 1000 de ani, pentru puțină vreme. Da? Versetul 3, Apocalipsa 20:3, l-a aruncat în adânc, l-a închis acolo, a pecetuit intrarea deasupra lui, aici mai multe lucruri, dar numai așa ca să vedeți, ca să nu mai înșele neamurile. Ce făcea diavolul, Satana, prin oamenii lui? El înșela lumea. Și în această ultimă 1000 de ani este legat, închis, pecetluit cu Duhul lui Dumnezeu, cu puterea lui Dumnezeu, cu cuvântul lui Dumnezeu, pentru că cuvântul lui Dumnezeu este autoritar, puternic, care leagă orice drac în numele Domnului Iisus Hristos, ca să nu mai înșele neamurile, până când se vor împlini cei 1000 de ani. Aici este vorba de 1000 de ani literar fizic, nu de o zi. Vreau să fiți foarte atenți. Când Biblia vorbește 1000 de ani în simbol, noi trebuie să înțelegem că este în simbol. Când Biblia vorbește 1000 de ani literar fizic, atunci este literar fizic. Mulțumesc, frate Ionuț, Domnul să vă binecuvinteze. Deci, diavolul este legat ca să nu mai înșele neamurile. Cu ce se înșele? Cu o învățătură trinitariană, de 3 Dumnezei. Noi nu avem 3 Dumnezei. Noi avem un Dumnezeu creator, Tatăl al cerului și a pământului. Nu există mai mulți domni și mai mulți Dumnezei. Da? Deci, este legat să nu mai înșele neamurile cu o învățătură trinitariană babiloniană, că învățătura babiloniană a căzut de 2 ori. Și când zice că de 2 ori, aceasta este învățătură trinitariană cu 3 Dumnezei și învățătură despre botez trinitarian cu 3 titluri. Noi am făcut destulă școală să știm să deosebim ce înseamnă un titlu și un nume. Dumnezeu ne-a dat atâta înțelepciune să facem un pic de școală, să facem această deosebire. Este vorba de numele Tatălui și de numele Fiului. Și noi știm cum îl cheamă și pe Fiul și pe Tatăl. Pe Tatăl îl cheamă Fiul, Domnul, și pe Fiul îl cheamă Iisus. Da? Dar ei s-au oprit la niște titluri, că aceasta le-a dat învățătura mamă. Mama lor este Biserica Catolică. Da? Și atunci, dacă mama lor este învățătura catolică, la Satana nu-i place. La Satana și la fiul lui Satana. Fiul lui Satana acum aud cuvântul și arde cuvântul lui Dumnezeu. Că v-am spus că ei se luptă împotriva cuvântului Dumnezeu.
fii și fiicele lui Satana, care se împotrivesc lui Iisus Hristos. Ce-a zis Iisus Hristos? Din pricina numelui meu veți fi huliți de toți. Din pricina cui? Din pricina numelui lui Iisus Hristos. Voi înțelegeți, Domnul să vă binecuvinteze, amin, aian, Domnul să vă binecuvinteze și El să vă dea putere. Deci, când Biblia spune, Geneza 4:15, că Cain este răzbunat de 7 ori, aceasta vorbește de cei 7.000 de ani. Cei 6.000 de ani, Satana și-a construit unul în Eden, că el a folosit aceeași cantitate de timp cât a folosit și Dumnezeu, numai că aici în Geneza vorbește în simbol. O rog frumos să mă iertați. Și apoi zice, apoi a fost o seară și apoi a fost o dimineață, așa s-a fost ziua întâi. Și apoi Biblia vine și ne învață. La Dumnezeu o zi este egal cu 1000 de ani și 1000 de ani este egal cu o zi. De ce? Pentru că la El nu există timp la Dumnezeu. El este etern și pentru El toate lucrurile sunt eterne. Pentru noi suntem în timp. Noi am intrat în acest spațiu care se numește timp. Spațiul acesta, planeta aceasta, Pământ, se numește timp. Noi suntem în timp. Aici ai cineva care nu-și vede de treaba lui, Nicușor sau cum te cheamă, Dumnezeu să te ierte, pocăiește-te, Nicușor Tavial, Domnul să te ierte, pocăiește, fii smerit și pocăiește-te, fii cu minte acolo, stați cu minte și pocăiți-vă, nu sunteți obraznici. Fraților, sunt duhuri obraznice, sunt demoni, draci, da? Aici mai e unul, Vali, lasă că o să te pocăiești și tu, așa zice Domnul, pocăiește-te, fii cu minte, stați acolo cu minte, că voi sunteți zei, nesimțiți, auziți cuvântul lui Dumnezeu și vă faceți că plouă. Voi vedeți ce se întâmplă pe pământ. Voi sunteți oameni conștienți. Să nu cumva să vină unul să spună adevărul. Hai că vă spun o minciună. Mi-e frică de Dumnezeu că aș face aici un teatru. Să vă spun niște minciuni. Vai ce ar crede oamenii. Vai ce ar crede oamenii niște minciuni. Vă spun în numele. Dar când dă adevărul, diavolul simte. Pentru că adevărul e Dumnezeu. Amin, frate Teodor, sora Doinița, frate Gheorghe, sora Liliana, amin. Eu nu pot să mint, fraților, că mă bate Dumnezeu. Eu nu cresc cu dracu aici. Dracu, diavolul, Satan e tatăl minciunii. Eu nu pot să mint. Dacă eu nu știu ceva, nu spun. Nu pot să fac din astea. Nu putem să mințim aici oamenii. Păi știe Dumnezeu și te pedepsește Dumnezeu sau te bate Dumnezeu pe românește. Da? Amin, sora Liliana, mulțumim Domnului pentru cuvântul lui. Diavolul încearcă să încurce lucrarea. Deci când Dumnezeu zice că Cain este răzbunat de 7 ori și că oricine îl va găsi nu îl va omori, era vorba de cei 6.000 de ani. Că el, Satana, timp de 6.000 de ani a umblat pe pământ. De unde vii Satana? De pe pământ și de la cutreierarea care am făcut-o pe pământ. Satana a făcut cutreierarea pe pământ, că el știe tot ce e pe pământ. Când a venit Iisus nu știa cine e. Acum să nu mai stăm pe asta, mergem în jos să arătăm lucrarea, că aici la capitolul 4, versetul 17 este Cain și urmașii lui, adică sunt urmașii lui, înseamnă că el a murit. El a murit, dar o să arătăm mai jos că a murit, da? Și încă ceva. Biblia nu arată toți copiii lui Adam sau toți copiii lui Cain sau toți oamenii care s-au născut pe pământ. Amin, frate Teodor, Domnul să vă binecuvinteze. Pentru că atunci am avea milioane de cărți. Nu se poate asta. Biblia arată anumite persoane, da? Arată anumiți oameni prin care a lucrat Dumnezeu și cu care a lucrat Dumnezeu. Anumite femei, anumiți bărbați, anumiți lucrări, ca noi să putem înțelege anumite lucruri. Și noi trebuie să înțelegem. Acum, merge la capitolul 5, versetul 1, că aici am rămas. Urmașii lui Adam prin Set până la Noe. Da? Aici sunt urmașii lui Cain. Aici sunt urmașii lui Adam prin Set până la Noe. Și acum citim cuvântul Domnului. Amin, Domnul să vă binecuvinteze.
Urmașii lui Adam prin Set până la Noe, slăvit să fie Domnul, aici este un pic de citit, dar vreau să fiți atenți că eu să sar peste anumite lucruri. Iată cartea neamului Adam. Aici nu apare Cain. Dacă Cain era băiatul lui Adam, trebuia să apară el primul după Abel. El nu mai apare aici. El s-a terminat. El nu face parte din cei 12 patriarhi, da? Domnul să vă ierte și să vă dea înțelepciune, că asta lipsește. Înțelepciunea la oameni. Prostia e mare până la cer. Înțelepciunea trebuie să ne rugăm pentru ea. Iată cartea neamului Adam. În ziua când a făcut Domnul Dumnezeu pe om, l-a făcut după asemănarea lui Dumnezeu, în Duhul. Apoi l-a făcut din pământ. I-a făcut parte bărbătească și parte femeiască. I-a binecuvântat și le-a dat numele de om. Om, da? În ziua în care a fost făcuți. Amin. La vârsta de 130 de ani, Adam a născut un fiu după chipul și asemănarea lui. Da? Anii erau aceiași ani. Aveți grijă, fraților. Aveți grijă că oamenii, ei, iar aici vine și spune, pe anii nu se socoteau așa cum sunt acum. La fel se socotea. Apoi a fost o seară și a fost o dimineață. A fost un răsărit de soare și un apus de soare. Da? A fost un apus de soare și un răsărit de soare. Deci tot aceeași era anii, tot acela era timpul care făcea soarele în fiecare zi și fiecare lucrare. Dar oamenii vor să, ei vrea să stai, mă, n-au cum să trăiască atâți ani. E adevărat că în corpul, că apoi vârsta scade la 120 și apoi scade media de vârstă 70-80 pentru cei mai tari. Voi vedeți că oamenii mor. Bătrânesc, mor, tremur, s-a terminat, da? Aici este unul Cosmin, să nu știu cum îl cheamă, un drac. Hai să te șterg afară, să te blochezi, să-ți faci alcool, să te pocăiești, să nu meri în iad. Mai vorbești prostii niciodată în viața ta. Da? Dacă vorbești prostii, acolo să ajungi în flăcările iadului. Deci, unii oameni au destinația de aici direct. De aceea, predestinarea aceasta este grea, să știți. Nu toți intră acolo. I-a făcut parte bărbătească și parte femeiască, i-a binecuvântat, le-a dat numele de om când i-a făcut pe om. Da, când au fost făcuți. La vârsta de 130 de ani, Adam a născut un fiu după chipul și asemănarea lui și a pus numele Set. După nașterea lui Set, Adam a mai trăit 800 de ani și a născut fii și fiice. Toate zilele pe care le-a trăit Adam a fost de 930 de ani. Apoi a murit. Vedeți? Aici arată pe toți, imediat o să vă mai citesc, arată anumite vârste de oameni, că nimeni nu a trăit 1000 de ani literar fizic. Ei au trăit sub 1000 de ani toți. Apoi vine Enos. La vârsta de 105 ani, Set a născut pe Enos. După nașterea lui Enos, toate zilele lui Set au fost de 912 ani, apoi a murit. Da? Apoi a murit. Mai departe, mai puțin vreau frumos. Așa, Domnul să vă binecuvinteze. Așa. Așa, Domnul să fie slăvit. Domnul să vă binecuvinteze. Salut și pe sora Simona, pe fratele Nelu, Domnul să vă binecuvinteze. Enos, apoi, toate zilele lui Enos a fost de 905 ani, apoi a murit. Aici, la fiii lui Adam, prin Set până la Noe, îi arată pe toți, că aici e și o taină mare și o lucrare mult mai mare, am mai vorbit despre asta, că ei toți care sunt din sângele lui Dumnezeu, adică din sângele lui Dumnezeu, din sângele care a creat Dumnezeu în Adam, care nu era pervertit, amestecat cu sângele șarpelui, da? Erau toți din sângele curat. Sângele spurcat era prin Cain, prin sămânța lui Cain. Pe aceștia nu i arată că a murit, că Biblia nu i-a luat în considerare. Doar pe aceștia în considerare. Toate zilele lui Enos a fost de 905 ani, apoi a murit. Da? Apoi a născut pe Cainan, pe Metusal, pe Mahalele. După nașterea lui, toate zilele lui Cainan au fost de 930 de ani. De 910 ani, apoi a murit Cainan. Vedeți, la toți le arată că a murit, dar la aceștia
la Cain și urmașii lui nu le arată că a murit. Pentru că nu i-a luat în considerare Dumnezeu. Pe ei au murit și gata, s-a terminat. O să arătăm și mai în față alte dovezi imediat. Deci, așa, toate zilele lui Ierard a fost de 962 de ani. Așa, toate zilele lui Enoch a fost de 365 de ani. Toate zilele lui Metusal au fost de 969 de ani. Cel mai bătrân om în Biblie, nu mai citim tot. Și apoi a murit. Dar pe aceștia care sunt în sămânța lui Cain, nu-i arată că a murit Biblia. Pentru că Biblia nu i-a mai luat în considerare Dumnezeu moartea lor cât au trăit și fiecare lucru. Da? Doar aceștia care sunt fiii lui Dumnezeu prin sângele curat al lui Adam. Acum venim la Geneza 6. Vrem să citim și la Geneza 6 câteva versete. Și apoi mergem la 7. Aici era mult de vorbit, dar voiați să înțelegeți lucrarea. Geneza 6 ce stricăciunea oamenilor pe pământ. Când au început oamenii să se mulțească pe fața pământului, li s-au născut fete. Că ați văzut că Eva a spus când l-a născut pe Cain că a încăpătat un om cu ajutorul lui Dumnezeu. Da? Că acolo a fost pus o sămânță și a căpătat un om. Fiii lui Dumnezeu, care erau prin Adam, prin Set, erau prin sămânța curată. Fetele oamenilor erau prin sămânța lui Cain. Da? Apoi mai târziu în Biblie Dumnezeu le interzice la poporul Israel să se încuscrească cu neamurile, cu cananiții, cu fiii lui Cain, cu filistenii, cu frezeriții, cu ebusiții și cu toți acele neamuri, da? Care erau spurcate. Ele erau cu adevărat spurcate. Și noi neamurile toți am fost spurcați pe pământ prin sângele șarpelui. Dar el apoi a venit Dumnezeu în trupul lui Iisus Hristos și a zis: toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Fie iudei, fie greci, neamuri. Nu contează, toți au păcătuit. Dar printr-o singură jertfă El ne-a sfințit pe toți. Că noi eram într-o altă lucrare. Fiii lui Dumnezeu au văzut că fetele oamenilor erau frumoase și din toate și-au luat de neveste pe acelea pe care le-au ales. Da? Și le-au ales. Atunci Domnul a zis: Duhul meu nu va rămâne pururea în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă, pentru că au spurcat sângele. Da? Vorbește de carnea fizică. Pentru că în carnea aceasta este sânge. În sânge este viața. Da? Amin. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Loredana, Domnul să vă întărească. Și atunci, Duhul meu nu va rămâne pururea în om, adică pentru totdeauna, adică el nu mai murea normal, dar aici o lucrare mai mare, căci omul nu este decât carne păcătoasă. S-a spurcat sângele lui Dumnezeu. Totuși, zilele lui vor fi de 120 de ani. Nu mai era de 900 și ceva de ani. Vedeți diferența? A scăzut media de vârstă. A scăzut, s-a terminat. Amin, Lordana, slăvit să fie Domnul. Amin, Florin, Domnul să vă binecuvinteze cu viață veșnică și El să vă întărească cu puterea Lui de sus. Deci, media de viață de la 912, 910, 930, 969 de ani, care arată Biblia, nu chiar nu arată pe toți, îi arată doar pe unii din ei, cum am spus. Aici este Eugenia, aici o altă satană, o blocăm, că oricum iadul o să o mânce fără nicio iertare, pocăiește-te să n-ajungi în iad. Și am terminat cu Eugenia. Domnul să te ierte. Amin. Domnul să vă binecuvinteze. Deci, dracii, v-am spus că dracii iasă în activitatea lor. Dracii au lucrarea lor. De aceea Duhul Sfânt îi dă pe față și ăștia sunt legați pentru totdeauna și aruncați în flăcărirea, ca și cum niciodată n-au existat. Când a venit potopul peste ei, că acum vă citesc ce scrie ăștia aici, Dumnezeu nici nu s-a uitat la ei. I-a părut rău la Dumnezeu că a făcut pe pământ. E o lucrare, frați, e o lucrare. Că Dumnezeu îți dă o șansă, tu îți bagi joc de Dumnezeu, tu vezi că mori, tu nu vezi că se termină cu tine, că îmbătrânești. Acum, totuși, zilele lui vor fi de 120 de ani. Nu mai trebuiau câte 900 de ani. S-a terminat cu sutele de ani. Da? Aceștia vor fi până la 120 de ani. Uriașii erau pe pământ deja. Nu că uriașii au venit din Fiul lui Dumnezeu că și-au luat îngerii trupul și și-au luat cu femei și-au făcut îngeri. Nu, ei erau deja pe pământ uriașii. Pentru că uriașii se trage din șarpe. Șarpele era mare, era uriaș.
Dacă voi citiți bine atenți, el era o fiară, era puternic. Și de acolo să tragi și uriașii, da? Apoi uriașii a trecut prin arcă, dincolo, o altă lucrare mai mare. Uriașii erau pe pământ în vremuri acelea, chiar și după ce s-au împreunat Fiul lui Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu cu fetele oamenilor, adică al cananiților, al lui Cain. Că Dumnezeu de aceea s-a mâniat că au spurcat sângele lui Dumnezeu. Că Dumnezeu le-a interzis să se iei cu fiicele oamenilor. Dar ei n-au ascultat și Dumnezeu a dus potopul pe pământ. Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile gândului din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Ca și astăzi. Vedeți că intră femei, intră bărbați. Eu știu că-s draci, că nu sunt femei, că trebuie să fii prea obraznică să scrii prostii din alea, că își face conturi false cu nume de femei și se dă că-s femei și vorbesc prostii, că au duc de femei peste ei, mai sunt bărbați. Că dracul e foarte obraznic, e viclean, dar Dumnezeu știe cine e el, că timpul lui este gata. Geneza 6:5 spune așa: Domnul a văzut că răutatea omului este mare pe pământ și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Oamenii erau îndreptați numai spre rău. I-a părut rău Domnului că a făcut pe om pe pământ și s-a mâhnit în inima lui, cum ar veni. I-a părut rău Domnului. Vedeți? Este lucrare grea asta, să știți. Eu nu vreau să apăs pe asta, că e dureroasă foarte mare. Amin, Loredana, Domnul să vă binecuvinteze, mergem înainte. Și Domnul a zis: am să șterg de pe fața pământului pe omul pe care l-am făcut, de la om până la vite, până la târătoare și până la păsările cerului, căci îmi pare rău că i-am făcut. Aici asta era un plan al lui Dumnezeu mai mare, mai dinainte. Totul era în planul lui de mai dinainte. Dar Noe, versetul 8, a căpătat milă înaintea Domnului. Așa, iată care sunt urmașii lui Noe. Noe era un om neprihănit și fără prihană între cei din vremea lui Noe. Noe umbla cu Dumnezeu. Vedeți, lucru mare. Noe umbla cu Dumnezeu. Noe a născut 3 fii, Sam, Ham și Afet. Pământul era stricat înaintea lui Dumnezeu. Pământul era plin de sâlnicie. Sâlnicie înseamnă răutate, violență. Oamenii au devenit violenți, răi, da? Și nu le place, nu le plăcea să facă bine. Că gândurile din inima lor erau în fiecare zi îndreptate spre rău, din rău în mai rău. Pământul era stricat înaintea lui Dumnezeu, pământul era plin de sâlnicie, de violență și de răutate. Dumnezeu s-a uitat spre pământ și iată că pământul era stricat, ca și astăzi, ca doma vai fi. Căci orice făptură, chiar și animalele, își stricase calea pe pământ. Și animalele au început să se sfâșie între ele, să se omoare. Atunci Dumnezeu a zis lui Noe: sfârșitul oricărei făpturi este hotărât înaintea mea, fiindcă a umplut pământul de violență, de sâlnicie, de răutate, iată am să-i nimicesc împreună cu pământul. Aici a murit și Cain. Pentru unii, bine, el a murit mai mult în spate, dar pentru unii care nu înțeleg lucrarea, Cain a murit mai în urmă, dar el a murit aici, dacă vrea, pentru unii. Și o să mergem și mai în față. El a murit, Cain, mai de mult, cum ar veni, mai în urmă, da? Pentru că el a murit și Duhul lui s-a dus peste Lamech, peste băiatul lui, peste strănepotul lui, cum ar veni. Vedeți, fraților, pacea Domnului, doina pacea Domnului Iisus Hristos. Aici mai este mult de citit, dar nu mai vreau să citesc tot, pentru că trebuie să mergem înainte la capitolul 7, versetul 17 direct, ca să nu stăm mult pe cuvinte, că Biblia ne vorbește, Dumnezeu, dar noi trebuie să fim atenți. Amin, Domnul Iisus Hristos să fie lăudat, Gabriela în veci de veci. Versetul 17.
Potopul a fost 40 de zile, 7 cu 17, Geneza. Potopul a fost 40 de zile pe pământ, apele au crescut și s-au ridicat, și-au ridicat corabia. Și ea s-a înălțat deasupra pământului, corabia. Apele au ajuns mari și au crescut mult pe pământ și corabia plutea pe deasupra apelor. Apele au crescut mult pe pământ, 40 de zile și 40 de nopți a plouat în continuu. Așa, cu 15 coți s-a înălțat apele Apele au ajuns din ce în ce mai mari, versetul 19, și toți munții înalți care sunt sub cerul întreg au fost acoperiți. Cu 15 coți s-au înălțat deasupra munților care au fost acoperiți. Și acum vreau să fiți atenți. Versetul 21, Geneza 17 cu 21. Și-a pierit orice făptură care se mișcă pe pământ, atât păsările, cât și vitele, cât și fiarele, tot ce se târăște pe pământ și toți oamenii. Toți oamenii au murit. Toți oamenii au murit din timpul lui, ei sunt în iad și acum. Iisus, după 4000 de ani, în Petru scrie, s-a dus și a predicat duhurilor din închisoare, că sunt închise acolo în închisoarea diavolului, de pe timpul lui Noe, când îndelunga răbdare era în așteptarea lui Dumnezeu, ca să se facă corabia. Deci, Geneza 17 cu 21, Cain a murit înainte de asta, dar pentru unii care vrea dovezi biblice, avem și dovezi biblice, Cain a murit. Că nu era vorba de Cain, partea fizică, ci era vorba de spiritul lui Cain care era peste el. Și-a pierit orice făptură care se mișcă pe pământ, atât păsările cât și vitele și fiarele, tot ce se târăște pe pământ, și toți oamenii au pierit în afară de Noe, de fiii lui, de fiicele lui și de nevasta lui. Toți au pierit și toți au murit. Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori, Domnul să vă întărească. Amin. Deci, toți oamenii au murit pe pământ. Dacă au murit toți, în afară de familia lui Noe, înseamnă că a murit și Cain. Voi vedeți? Aceasta este predica, moartea lui Cain în partea a doua. Și acum, versetul 22. Tot ce răsufla, tot ce avea suflare de duh, de viață în nări, tot ce era pe pământ uscat, a murit. De ce Biblia explică și specifică foarte clar că tot și toți, și animale și oameni, n-a mai trăit nimeni, și Cain a murit. El a murit înainte de potop cu mult timp, da? Dar așa pentru unii dovadă biblică, ca să vadă că toți au murit. Toate animalele, toate părțile, toți care n-au fost în corabie, oameni și animale și păsări, toți au murit. Da, aici este cuvântul lui Dumnezeu. Tot ce răsufla, tot ce avea suflare de duh, de viață în nări, tot ce era pe pământul uscat, a murit. Vedeți, frați și surori, Cain a murit. Aceasta este lucrarea în partea a doua despre moartea lui Cain. Am vorbit și în partea întâia, mulțumesc Loredana, moartea lui Cain. Ați văzut că unii încearcă să răstălmăcească bine. Păi stai că Cain n-a murit niciodată. Toți au murit. Toți au murit. Partea fizică, toți au murit. Da? Toate făpturile care erau pe fața pământului, versetul 23, au fost nimicite. De la om a murit primul, de la om până la vite, până la târătoare, până la păsările cerului, au fost nimicite de pe pământ. Noe, n-a rămas decât Noe și ce era cu el în corabie. În rest, toți au murit.
Toți au murit și s-a terminat. Și aici a murit și Cain și aici este moartea lui Cain. Amin, Aian, Domnul să vă binecuvinteze. Apele au fost mari pe pământ 150 de zile. Vedeți, frați și surori, avem dovezi biblice, despre ceea ce vorbim. Nu vorbim noi că moartea lui Cain și nu scrie, toți au murit pe pământ. Dar aceasta a fost deja după sute de ani. El a murit înainte cu sute de ani, Cain. Dar era vorba de Duhul lui, că Dumnezeu l-a răzbunat de 7 ori. Da? Și pe Lamec de 70 de ori câte 7. Adică l-a iertat. L-a iertat. Când am predicat eu acum 6-7 ani în urmă, conflict între Dumnezeu și Satana, cred că era predica. Nu. Dumnezeu mai dă o șansă diavolului și îngerilor lui. Când am predicat s-au turbat Satana. Cum zice Dumnezeu? Dumnezeu nu mai iartă pe Satana, l-a aruncat în întuneric. Frate, nu știi ce vorbești. Păi eu știu ce vorbesc. Că eu am citit mesaj, eu am citit descoperire, am citit cartea cu cuvintele lui Dumnezeu. Eu știu ce a făcut 20 de ani în cuvântul lui Dumnezeu. Și s-au potignit în ce am spus eu. Că Dumnezeu l-a iertat pe diavolul. Păi dacă nu l-a iertat pe diavolul, Dumnezeu nu mai crea acest pământ niciodată. Dacă Dumnezeu nu l-a iertat pe diavolul și pe îngerii care au căzut cu el, Dumnezeu nu mai făcea această planetă. Dumnezeu n-a avut nevoie de această planetă în univers. El avea paradisul, el n-avea nevoie de această planetă. Această planetă a fost făcută apoi, după ce ei au căzut în întuneric legați în lanțuri veșnice. Acestea sunt taine. Apoi am primit trupurile acestea care mor. Și noi trebuie să primim trupurile acelea veșnice. 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 1, versetul 4. Noi avem trupurile noastre acolo care nu mor niciodată. Atunci noi înțelegem că suntem străini și călători pe pământ, că am venit de undeva pe pământ. De unde am venit? De la mama și de la tata. Nu în partea fizică și în partea spirituală. Noi am venit, noi nu suntem cetățeni ai pământului. Biblia vorbește multe lucruri. Dar uite să vedem de ce scrie așa, de unde am venit, ce cu noi pe pământ. Și am văzut că acum și oameni de știință, ca și cum, ăștia care se dau cu știința, cu cunoștința firească, păi zice, noi suntem aici veniți de pe altă planetă, din altă parte. Dar ei nu știe care-i treaba. Zice și așa ca să pară interesanți. Dar ei nu știe. Ei ca să știe treaba asta, trebuie să se pocăiască pe genunchi, să se boteze în numele Domnului Iisus Hristos, să aibă o naștere din nou, ca să-L înțeleagă pe Dumnezeu și tainele lui Dumnezeu din împărăția lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul, frați și surori! Ați văzut, tot ce are suflare de viață, tot ce are duc de viață, tot ce era pe uscat, totul a murit. De la vite până la târătoare, până la fiare sălbatice, până la om, totul a murit. Da? Totul s-a terminat. Cain a murit și el a murit înainte cu multe sute de ani, dar v-am arătat aici cu dovadă biblică că a murit și s-a terminat. Da? Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori. Pe unii dintre voi care o să vorbiți aiurea, auzi că Dumnezeu nu există. Păi tu trăiești prin suflarea lui Dumnezeu. Dacă ți-a Dumnezeu suflarea acum, nu ca jos și mori. Și te mâncă iadul. S-a terminat cu tine, da? Mulțumesc la Liliana. Auzi că nu există Dumnezeu. Păi nu existi nici tu. Dacă nu există Dumnezeu, nici tu, nici eu nu există. S-a terminat cu noi. Sufli și tu ca și mine. Sufli. Dacă ți-a Dumnezeu suflarea acasă, acolo și mori în cameră, în patul tău, acolo caz, gata, te-a bătut Dumnezeu, ai murit. Că românești, direct. Nu că te-o pedepsit Dumnezeu, te-a bătut Dumnezeu direct. Da? Și ai murit acolo. Da? Pentru totdeauna. Deci, oamenii, ca să vedeți cât de orbiți de Satana, să spună că nu există Dumnezeu. Pe Dumnezeu ți-o da suflare de viață. Dumnezeu îți dă suflare de viață. Aici este cineva care face pe deșteptul, Ana Dobrițoiu, sau cum te cheamă, să te ierte Dumnezeu. Stați deoparte, pocăiți-vă, fiți cuminți și pocăiți-vă că muriți. Ați auzit și voi acum de tainele lui Dumnezeu și vă băgați și voi în vorbe. Haideți să vă spun ceva. Eu am vorbit și cu oameni mai bătrâni ca mine.
Și am spus, bă, fraților, dacă nu știu ceva, nu mă bag să mă fac de rușine. Dacă nu știi ceva, nu te băga în vorbe să te faci de rușine, că ești om bătrân. Mai bine taci și învață. Și Biblia scrie în Proverbe, să asculte și cel înțelept și va mări știința. Nu te da înțelept că știi ceva, când te întreb despre anumite lucruri ce înseamnă așa, îți înghiți limba, nu știi să răspunzi. Dar în schimb știi să te bați să contrazici și să faci pe interesanta sau pe interesantul. Stai acolo, zmeri și pocăiește, când e vorba de Dumnezeu, când e vorba de tainele lui Dumnezeu, de cuvântul lui Dumnezeu, mai bine să nu ne băgăm. Că aici, dacă nu ai descoperire de la Duhul Sfânt, nu ai nimic. Nu ai nimic, nu este nimic, da? Dar există Dumnezeu și are putere să ierte și să pedepsească. Amin? Nimeni nu-și bate joc de Dumnezeu. Nimeni. Când oamenii au păcătuit, Dumnezeu a dus potopul și o nimicit pe toți. Când îngerii au păcătuit, Dumnezeu a dat afară din cer. S-a terminat cu ei. Când Adam și Eva a păcătuit, i-a dat afară din grădină. Când oamenii l-au întristat pe Dumnezeu, au dus potopul peste ei, nimeni nu-și bate joc de Dumnezeu. Dumnezeu nu-i rău. Îți arată bunătatea Lui, dragostea Lui, îți arată că El e Tatăl tău, că tu trăiești prin El, că tu mori. Tu nu existi fără El, nu poți. Eu atâta de conștient am devenit acum prin Duhul și puterea lui Dumnezeu, nu mai pot să trăiesc fără Dumnezeu. Eu nu mai pot, s-a terminat, gata. Asta s-a terminat. Mulțumesc pentru inimioară, Domnul să vă binecuvânteze, Pușcaș, sora Liliana. Deci, frați și suri, mai putem trăi fără Dumnezeu. Noi care ne suntem pocăiți, noi care am primit descoperirea. Amin, frate Gheorghe. Amin, frate Ovidiu. Domnul să vă binecuvinteze, să ascultăm cu drag cuvântul lui Dumnezeu, amin. Noi nu mai putem trăi fără Dumnezeu, mai ales noi care am devenit conștienți de Duhul lui Dumnezeu, s-a terminat cu noi. Noi nu mai putem trăi, s-a terminat cu noi pentru totdeauna. Vreau să mergem înainte, Duhul Sfânt să fie cu noi, merge la Geneza, capitolul 9, citim câteva versete și de la capitolul 9, așa, și apoi vom merge în Noul Testament și vom arăta și acolo anumite lucruri și în Apocalipsă. Eu vă spun în numele Domnului, de multe ori n-am mai vrut să intru pe internet, de multe ori n-am mai vrut să intru să predic. Și Dumnezeu mi-a zis, dacă tu care știi nu vorbești, pietrele vor vorbi. Că am văzut că fiul lui diavolului, fiul lui Cain, am vrut să spun, vine să se facă pe deștepți, să explice că universul ne aude, că dacă noi gândim, tragem bani în buzunarul nostru și bă, terminați-mă cu copilăriile astea. Voi credeți că toată lumea e proastă să asculte niște cărți al lui Satana? Fără credință este cu neputință să fii plăcut lui Dumnezeu. Ce a adus Satana în lume? Necredința. Necredința în ce? Necredința în Dumnezeu. Ce a făcut Satana în cer? A adus necredința la îngeri și a început războiul. Da? Domnul să vă binecuvinteze. Așa. Aici este un cont. Voi cu Ionel, fiți meri și pocăiește-te. Du-te și spală-te pe față, barberește-te, pocăiește până una alta te pun deoparte, să te pocăiești, să fii cu minte, că tu nu cunoști cuvintele lui Dumnezeu. Când o să citești Biblia 20 de ani, să stai în lucrarea aceasta, atunci poți să vii să vorbești împotriva cuvântului. Eu nu mai le dau voi că sunt obraznici, fraților. Sunt obraznici, credeți-mă pe cuvântul Dumnezeu. Voi care mă cunoașteți de mai mult timp, de mulți ani de zile unii dintre voi, voi vedeți că eu nu vorbesc în afara cuvântului. Amin, Loredana. Amin. Iisus este Domnul. Eu sunt Domnul. Dumnezeu a făcut pe acest Iisus Domn și Mântuitor. Și El spune despre El în Vechiul Testament că El este Domnul și Mântuitorul. Oamenii unici că ei poate consideră că eu sunt rău, că pe unii opresc. Dacă vorbesc ca Iulia, vorbesc prostii, vorbesc împotriva cuvântului, încearcă să mă mai atace și pe mine Satana, să mă bajocorească sau să mă disprețuiască, eu imediat îi tai în numele Domnului și arunc acolo, în spate. Eu nu mai pot să le acord har și milă. Mulțumesc, Mădălim, Loredana, că ei își bate joc de mine, își bate joc de voi. Nu suntem evrei, fraților, noi suntem români. Evrei, evrei, nemți, nemți, fiecare cu nația lui, cu neamul lui. Da?
Se aude întrerupt, da. Nu ne dăm evrei. Ați văzut că unii își pune o ciupilică pe cap, își lasă un pic de barbă, că noi suntem cu Elohim, că noi suntem cu Eșomeres, mă, fățarnicilor și pocăiților. Noi suntem neamuri. Nu vi rușine să vă dați voi evrei. Da? Amin, mina, Domnul să vă binecuvinteze. Noi suntem neamuri. Biserica dintre neamuri. Faptele Apostolului, capitolul 14, versetul 15. Sau 15 cu 14, vă rog frumos să mă iertați. Deci, nu trebuie să ne dăm ceea ce nu suntem, fraților. Unii se dă că ei sunt Moise, unii se dă că ei sunt Ilie, alții se dă că ei sunt Isus. Ați văzut pe internet ce face dracu. E dracu ăla, zice că el e Isus. Dacă îi pui niște întrebări, nu ce să răspundă. Dar nu că te blochează dacă îl întrebi ceva. Ce mă întrebi tu pe mine? Păi te întrebi lucruri, răspunde dacă știi. Dacă nu, mai bine spune că nu știi. Unii se dă Isus, unii se dă Ilie, unii se dă Moise, unii se dă evrei. Mă, nu mințiți, mă, că voi nu sunteți. Ilie, Ilie, Isus, Isus, Moise, Moise, eu sunt eu, tu ești tu. Fiecare cum ne-a lăsat Dumnezeu. Nu trebuie să ne dăm altceva, vedeți? Pentru că Dumnezeu ne dă înțelepciune, nu suntem nebuni. Când o să fim nebuni, atunci ne dăm și noi, Hercule. Da? Amin. Iisus a venit să ia o mireasă dintre neamuri. Domnul să te binecuvinteze, frate Aurel. Da? Da, Dumnezeu este iubire, este dragoste, dar este și un foc mistuitor. Da? Anticriștii vin împotriva lui Hristos. Geneza, capitolul 9, versetul 3, câteva versete, și Duhul Sfânt să fie cu noi în această seară. Tot ce se mișcă și are viață, să vă slujească de hrană. Toate acestea vi le dau ca și iarba verde. Vedeți, Dumnezeu dă de atunci dezlegare. Vor ieși proroși mincinoși. Da, oamenii care nu va duce cuvântul lui Dumnezeu în descoperire, că de acolo s-au născut cultele, religiile și denominațiunile, că au pus interpretarea lor la cuvânt și au stricat cuvântul lui Dumnezeu în folosul datinelei lor, în folosul învățăturilor sau regulilor lor, cum să zic. Așa, acum vreau să vă citesc ceva. Tot ce se mișcă și are viață, Geneza 9 cu 3, tot ce se mișcă și are viață, să vă slujească de hrană. Tot. Au zis că tot e tot. Toate acestea vi le dau ca și iarba verde. Numai carnea cu viața ei, adică sângele ei, să nu-l mâncați, sângele animalului, că este păcat mare. Da? În arca lui Noe erau și porci. Dacă Dumnezeu nu lăsa, cum ar veni, dacă considera că porcii sunt spurcați, nu i-a lăsat în arcă. Nu mai erau porci pe pământ de nicio nație, nicio rasă. Oamenii că nu înțeleg. Dumnezeu a vrut să facă ceva cu ei, cu evreii, dar ei n-au putut să se abțină. Și apoi când a venit Iisus a zis, nu-i păcat ce mănânci, e păcat ce scoți din gură spurcăciuni și păcate. Da? O să și pe Mariana, pe vecina mea, Domnul să vă binecuvinteze. Amin, sora Liliana. Doamne, ajută să rămânem smeriți, amin, sub mâna tare a lui Dumnezeu. Amin, hobise, Domnul să fie lăudat. Numai carnea cu sângele ei, adică sângele ei, să nu-l mâncați, că mâncați viața animalului. Vedeți? Căci voi cere, versetul 5, voi cere înapoi sângele vieții voastre, când îl voi cere înapoi de la orice dobitoc, și voi cere înapoi viața omului din mâna omului, din mâna oricărui om care este fratele lui. Că ați văzut, toți au murit, pe pământ toți au murit, și Cain și copiii lui și toți au murit. Toată lumea a murit în Biblie. Dacă varsă cineva sângele omului, și sângele lui să fie vărsat de om, căci Dumnezeu a făcut pe om după chipul lui Dumnezeu. Și Cain a murit și el. De asta spune aici Biblia anumite cuvinte. Da? Iar voi creșteți, mulțiți-vă, răspândiți-vă pe pământ și mulțiți-vă pe el. Slăvit să fie Domnul. Lucrarea lui Dumnezeu este bună, citim de la versetul 18 și 9, așa, versetul 18 în jos. Fiului Noe, că aici e lucrarea. Fiul lui Noe, care ieșise din corabie,
erau Sam, Ham și Afet. Ham era tatălui Canaan. Deja de la început de aici arată că una din nevestele fiului lui Ham, adică nevasta lui Ham, era însărcinată cu unul din fiul lui Cain. De ce vă spun asta? Pentru că blestemul care a venit de peste șarpe, peste Cain, de peste Cain, peste strănepoții lui, peste... am uitat numele, sunt numele lor aici, așa, Lamech și toți aceia care erau după lucrarea lui Cain, că blestemul a mers de peste diavolul, peste șarpe, a fost blestemat șarpele, după a fost blestemat Cain, apoi Lamech și apoi este blestemat Canaan. Canaan ăsta, că nu-i arată pe toți acum care a blestemat pe toți la rând, blestemul a mers peste fiecare din neam în neam. Și binecuvântarea la fel merge. Și vedem că Ham este tatălui Canaan. Aici mai apare un copil. Da, asta era fiul lui Ham, tatălui Canaan. Ham este tatălui Canaan. Canaan acesta era din sămânța șarpelui, adică nevasta lui Ham s-a împreunat înainte să se urce în corabie cu unul din fiul lui Cain. Vedeți? De aceea uriașii au trecut și dincolo în partea cealaltă, da? Pacea Domnului, frate Titian. Da, numai puțin. Amin, exact. Și acum, Ham este tatăl lui Canaan, chiar de la versetul 18. Aceștia au fost cei trei fii al lui Noe, dar vedeți că mai apare unul, Canaan. Canaan era nepotul lui Noe, numai că nu era din sângele lui Noe, copilul lui Ham. Și era nevasta lui Ham, s-a împreunat cu un alt om pe pământ înainte de potop, da? Și era însărcinată. Apoi zice, aceștia au fost cei trei fii al lui Noe și din ei s-au răspândit oamenii pe tot pământul. Păi și cum de-au apărut iară uriașii? Că Dumnezeu omorâ pe toți. Aici e lucrarea. Noi am început să fie lucrători pe pământ și a sădivit, a băut vin, s-a îmbătat și s-a dezgolit în mijlocul cortului său. Că aici Biblia arată niște întâmplări că să ne arate cum merge blestemul. De pe șarpe pe Cain, de pe Cain pe fiecare din copiii lui, da? Ham, tatălui Canaan, a văzut goliciunea tatălui său și a spus celor doi frați a lui, afară. Atunci Sem și Afet a luat mantaua, a pus-o pe umeri, a mers de-a îndărătele, adică a mers cu spatele și a acoperit goliciunea tatălui său, tatălui lor, că s-a dezgolit. Alții zice că e nevasta lui Noe, dar nu e adevărat. E adevărat că femeia este goliciunea bărbatului, de aici el s-a îmbătat. Trebuie să fim atenți ce citim, da? Deci versetul 21, a băut vin, s-a îmbătat și s-a dezgolit. Să nu fim oameni care citim și nu știm ce citim, că unii a zăzut. Stai că era goliciunea tatălui său, că era nevastă sa goală. Nu. Ați grijă că unii citesc și nu înțeleg. Mi-a zis și Pavel la Timotei, fii atent la citire, da? Imediat. Deci a băut vin și s-a îmbătat. Cine? Noe. Și s-a dezgolit în mijlocul cortului său. Da? Noe s-a dezgolit. Atunci Sem și Afet a luat mantaua, a pus-o pe umerii lui, a mers de-a îndărătelea și l-a acoperit pe Noe, că era gol. Și a acoperit goliciunea tatălui lor. L-a acoperit pe el. Fiindcă fețele lor erau întoarse înapoi, n-a văzut goliciunea tatălui lor. Noe s-a trezit din amețeala vinului și-a aflat ce făcuse fiul său cel mai tânăr. Fiul său cel mai tânăr era Canaan, băiatul lui Ham. Și a zis, blestemat să fie Canaan, adică nepotul lui, că asta a fost după un timp. Nu a ieșit din corabie, a făcut via și au trecut ani de zile, au crescut mari copiii. Da? Biblia vorbește niște lucruri, noi trebuie să înțelegem. Și apoi blestemul se mută peste acest Canaan să fie robul fraților săi. Blestemat să fie Canaan, să fie robul fraților săi. De aceea Israelul
se bate cu fraților, cu musulmanii și cu toate astea, că ei sunt robii cum ar veni, dar acum s-au mai schimbat lucrurile. El a mai zis, noi am mai zis, binecuvântat să fie Domnul Dumnezeu lui Sam și a lui Canaan. Și Canaan, pardon, să fie robul lui, a lui Sam. Dumnezeu să lărgească locurile stăpânite de Iafet și Iafet să locuiască în corturile lui Sam și Canaan să fie robul lor. Vedeți? Pedeapsa și blestemul au mers peste acest Canaan. Nu peste Ham, peste tatălui, că nu era tatălui, el era din sămânța șarpelui, acest Canaan. Noi a trăit după potop 350 de ani și noi a trăit mult. Toate zilele lui Noe au fost de 950 de ani, apoi a murit. Vedem foarte clar că ei toți au murit, Biblia arată pe toți că au murit, dar pe fiul lui Cain nu mai ia în socoteală Dumnezeu că au murit, pentru că ei erau fiii lui Dumnezeu din sângele lui Dumnezeu, pentru că era prin Adam, prin Set, și Dumnezeu le-a îngăduit mai mult să trăiască. Și apoi îi arată doar pe ei că au trăit câte 900 de ani, niciunul a trăit 1000 de ani. Dar apoi Biblia vine și ne spune că noi vom trăi 1000 de ani ca să se împlinească sau să se arate că s-a plătit plata păcatului. Plata păcatului s-a plătit acum 2000 de ani, dar descoperirea vine doar după al 7-lea mesaj. După al 7-lea înger mesager, proroc, vine această descoperire în epoca 7-a, în Laodicea, în 1000 de ani, în a 7-a mie, vine această descoperire că Fiul lui Dumnezeu, care umblă cu Dumnezeu mireasa, ei nu mai mor, vor fi schimbați la clipeală de ochi și vor trăi cu el 1000 de ani pe pământ și vor împărăți 1000 de ani, nu în aceste trupuri ca astea terminate pentru totdeauna, și vor veni trupul celelalte peste acestea, ca ce este moritor în noi, să fie înghițit de viață, da? Slăvit să fie Domnul. Amin. Amin. Domnul să vă binecuvinteze. Haideți să citim de la Romani. Eu am fost foarte obosit astăzi că am fost plecat departe, dar Duhul Sfânt să lucreze și m-am întors acasă, dar drumurile te obosește foarte mult, voi știți, care umblați cu mașinile pe drumuri, că este greu. Dar Dumnezeu să-mi dea putere să mai dau încă câteva paragrafe, că am sărit peste multe lucruri, pacea Domnului Florin, și îmi cer iertare de la Dumnezeu. Amin, Alex, că nu trebuia să sar peste anumite lucruri, dar voi ați înțeles că toți au murit, Cain a murit și el, apoi sămânța șarpelui a trecut prin femeia lui Ham, prin acel băiat Canaan. El a trecut pe pământ, Canaan era fiul lui Ham. Ham nu era din sângele lui Ham, Ham era din sângele lui Noe. Sângele lui Noe era din Adam. Vedeți cum merge lucrarea. Era un sânge curat. Asta era un sânge spurcat, amestecat. Romani, capitolul 5, versetul 12, câteva versete, și Duhul Sfânt să fie cu noi în această seară. Amin, frate Gheorghe, și El să ne binecuvinteze cu înțelepciune de sus, să înțelegem tainele lui Dumnezeu. Tainele lui Dumnezeu sunt în simplitate, dar sunt grele. Da? Da, așa că păcatul să meargă mai departe. Așa este, necredința. Dumnezeu avea un plan mai mare de la început, Dumnezeu știa ce se întâmplă, dar oamenii, și nici eu n-am înțeles, dar noi înțelegem mai târziu. Nu este corect botezul la copii în Biblie, copii mici, niciunde nu s-a botezat copiii mici în Biblie. Da? Amin, Nadia, Domnul să vă binecuvinteze, să vă dea putere de sus din cer. Romani, epistola către Romani, capitolul 5, versetul 12. Păcatul și harul. Bună seara! Da. De aceea, după cum printr-un singur om a intrat păcatul în lume și prin păcat a intrat moartea în lume. Vedeți? A intrat moartea în lume și astfel moartea a trecut asupra tuturor oamenilor din pricină că toți au păcătuit. Și Cain a păcătuit și Cain a murit.
Ca om el a murit. Da? El n-a murit ca duh, pentru că peste el era duhul diavolului. Nu face cruce, că e ortodox și își face cruce și pe semnul cruci, dacă îl face ca o blasfemie la adresa lui Dumnezeu. Dacă stăm să judecăm corect. Dacă tu îți faci cruce, noi nu trebuie să ne facem cruce, trebuie să ne purtăm crucea. Așa zice Biblia. Nu trebuie să purtăm o cruce de lemn în spate, este crucea noastră, da? Care o avem pe pământ de purtat. Și noi dacă ne facem cruce, aceasta este blasfemie la adresa Domnului Iisus Hristos. Că El a murit, acolo n-a fost un lucru plăcut pe cruce. Nu ați păcătuit pentru că nu știi și Dumnezeu nu te judecă dacă nu știi. Da? Dumnezeu nu judecă pe oameni din neștiință. Viața noastră, problemele noastre este crucea, că fiecare să se lapede de sine însuși, să-și ia crucea, nu o cruce de lemn cum fac ăștia, și să-și poarte crucea pe pământ până la capăt. Și Dumnezeu să ne ajute să ne duce în crucea, că știe Dumnezeu prin câte ispite și probleme și necazuri am trecut, că Dumnezeu ne și testează, dacă vreți, mulțumesc Claudiu, ne încearcă să vadă dacă dăm înapoi. Noi nu suntem din aceia care dau înapoi, ci suntem din aceia care au credință pentru mântuirea sufletelor. Greutățile și necazurile vieții acestea este crucea noastră și Dumnezeu să ne dea biruință asupra tuturor lucrurilor. Vorbim de moartea lui Cain și arătăm și din Noul Testament anumite lucruri, cum moartea a trecut peste toți oamenii de la Adam. În Biblie, am înțeles, mulțumesc Ina, Domnul să vă binecuvinteze, sora Liliana, în Biblie arată foarte clar niște lucruri. Enoch a umblat cu Dumnezeu și a fost luat de pe pământ fără să vadă moartea. Cain este răzbunat de 7 ori. Da, mulțumesc frumos Claudiu, Domnul să vă binecuvinteze, Aian. Cain a fost răzbunat de 7 ori pentru că în el a intrat duhul diavolului. Diavolul nu mai avea trup. Diavolul, Luceafărul, era un heruvin cu aripi, făcut din pietre, din 10 pietre scumpe. Avea un trup foarte frumos, strălucitor, era mare. Și el și-a pierdut trupul lui. Că apoi vine îngerii și zice, și tu ai ajuns ca noi și tu ai ajuns ca unul din noi fără putere, fără trupuri. Și lui trebuia un trup. Și el a intrat în trupul șarpului și amăgească femeia și apoi a intrat în trupul lui Cain și l-a omorât pe Abel. Apoi zice Biblia, Cain era de la cel rău, era de la diavolul. Și pe parte spirituală și pe parte fizică era din sămânța șarpelui. Amin, glorie Domnului. Geneza 3:15. Și peste tot în Biblie, chiar Ioan Botezătorul după 4000 de ani vine și zice, pui de șerpi și de năpârci, cine v-a învățat să fugiți de mânia viitoare? Păi ei erau pui de șerpi și de năpârci, ei erau sămânța șarpelui, fiii șarpelui. Și Iisus i-a făcut șerpi, și Ioan i-a făcut șerpi, i-a dat de gol. Dar i-a dat pe față, cum ar veni, i-a dat de gol. I-a dat pe față. Și să nu ziceți voi în voi înși vă că aveți de tată pe Avram. Mergeți și faceți fapte vrednice pocăința voastră, căci Dumnezeu poate să ridice din pietrele acestea fiii lui Avram. Slăvit să fie Domnul. Pavel propovăduia crucea, el era, da, noi propovăduim crucea Domnului, căci prin cruce am fost salvați. Noi nu ne facem semne și minuni cruci din astea, nici cu stânga, nici cu dreapta, pentru că oamenii trebuie să-și poarte crucea pe pământ. Este greu, eu știu multe cazuri și am avut multe ispite și Dumnezeu știe aceste lucruri. Mergem înainte cuvântul Domnului, că mai am de citit câteva versete și Duhul Sfânt să fie cu noi. Roman, capitolul 5, versetul 12, păcatul și harul. De aceea, după cum printr-un singur om a intrat păcatul în lume, da, printr-un singur om, prin Adam, cum ar veni, intrat păcatul în lume, și prin păcat, prin necredință, a intrat moartea în lume. Și astfel moartea a trecut asupra tuturor oamenilor. Doar că pe unii, cum am spus, pe Enoch l-a luat Dumnezeu de pe pământ. Nu este bine să ne purtăm cruciulițe de aur sau să ne facem în casă cruci și să ne închinăm la ele.
Crucea este în mod simbolic care ne-o purtăm, necazurile și problemele vieții acestea. Da? Domnul să vă binecuvinteze. Acum, moartea a trecut asupra tuturor oamenilor. Biblia arată că Ilie, prorocul Ilie, apare de nicăieri și el dispare, adică dispare, este luat la cer cu un car de foc, cu niște cai de foc. Enoch umblă cu Dumnezeu și este luat de pe pământ. El nu mai moare. Îl vedem pe Melchisedec, marele prinț și împărat, că el apare și dispare dintr-o dată din Biblie. Dar el nu moare niciodată. N-are început al vieții, nici sfârșit. Nici mamă, nici tată. Vedem că era Dumnezeu în Vechiul Testament într-un trup uman. Noi vedem anumite aspecte în Biblie, că unii mor, unii apar și dispar, și apoi zice că restul toți oamenii mor. Și Cain a murit ca om, dar Duhul care era peste aici e taina mare. De ce zice Biblia că Cain era de la cel rău? Era de la diavolul. După Duh, după trup, era din sămânța șarpelui. Și moartea a trecut asupra tuturor oamenilor din pricină că toți au păcătuit. Da? Căci înainte de lege păcatul era încă în lume, păcatul necredința. Dar păcatul nu era ținut în seamă câtă vreme nu era o lege, că apoi a venit legea prin Moise. Totuși moartea a domnit de la Adam până la Moise, până când a venit legea. Chiar și peste cei ce au păcătuit printr-o călcare de lege asemănătoare ca lui Adam, da? Care este o icoană prea închipuitoare a celui ce avea să vină, adică a lui Isus. El este al doilea Adam, care este un duh dătător de viață. Deci cu darul fără plată nu este ca și cu greșeala. Căci dacă prin greșeala unui singur cei mulți au fost loviți cu moarte, apoi, cu mult mai mult harul lui Dumnezeu și darul pe care ne-a făcut harul acesta într-un singur om, adică în Isus Hristos, s-a dat din belșug pentru cei mulți care cred în Domnul Isus Hristos. Vedeți? Harul acesta, darul acesta, care ni l-a făcut, harul a fost într-un singur om, adică omul Isus Hristos, adică în Isus Hristos, și s-a dat din belșug celor mulți, harul și darul lui Dumnezeu. Dar darul și darul fără plată nu vine ca printr-unul care a păcătuit, căci judecata venită de la unul a adus o sândă, moarte. Dar darul fără plată, venit în urma multor greșeli, a adus o hotărâre de iertare. Vedeți? De aceea descoperirea vine în 1000 de ani, că fiii lui Dumnezeu nu mai mor și vor trăi 1000 de ani. Că toți au trăit câte 900 și ceva de ani. Nimeni n-a trăit 1000 de ani. Da? Aveți grijă că am auzit o poveste cu, nu știu, cu un indian, cu un chinez, că a trăit el 1000 de ani, că a scris o carte. Nu e adevărat. Dacă el a trăit 1000 de ani, înseamnă că Dumnezeu minte. Nimeni n-a trăit 1000 de ani. Acum, în 1000 de ani, avem descoperirea că noi vom trăi 1000 de ani și vom împărăți 1000 de ani literar, fizic pe pământ. Așa. Bun. Deci, dacă prin greșeala unui singur om moartea a domnit prin el singur, cu mult mai mult, cei ce primesc în toată plinătatea harul, darului, neprihănirii, vor domni în viață, vor domni. Și vorba de împărăția de 1000 de ani, că domnim cu el împărăția de ani, că împărățim cu el, domnit înseamnă și împărățit. Vom domni cu el în viață, prin acel unul singur care este Domnul Iisus Hristos, împăratul împăraților și Domnul domnilor. Astfel, dar, după cum printr-o singură greșeală a venit o sânda care a lovit pe toți oamenii cu moarte, tot așa printr-o singură hotărâre de iertare, pentru toți oamenii, o hotărâre de neprihănire care dă viață. Glorie Domnului Iisus Hristos! O hotărâre care dă viață. Ba încă și legea, versetul 19, căci după cum prin neascultarea unui singur om, Adam, cei mulți au fost făcuți păcătoși,
necredincioși. Tot așa, prin ascultarea unui singur om, omul Iisus Hristos, căci exemplul nostru, cei mulți vor fi făcuți neprihăniți, curați. Slăvit să fie Domnul Claudiu, Domnul să vă binecuvinteze. Ba încă și legea a venit pentru ca să se mulțească greșeala, dar unde s-a mulțit păcatul, acolo harul s-a mulțit și mai mult. Este mare lucrare. Pentru ca după cum păcatul a stăpânit din moarte, tot așa și harul să stăpânească din neprihănire, ca să dea viață veșnică prin Iisus Hristos Domnul nostru. Vedeți, fraților, moartea a venit și a lovit pe toți oamenii, de la Adam până la Moise, până la lege și până acum, timp de 6000 de ani, și acum noi intrăm în viață. Da? Și noi intrând în viață, amin Claudiu, amin Alexandru, Domnul să vă binecuvinteze, intrând în această viață, noi vom trăi și vom domni 1000 de ani. 1000 de ani, toți au trăit câte 900 și ceva de ani, dar noi vom trăi 1000 de ani pe pământ. Da? Slăvit să fie Domnul. Duhul Sfânt să fie cu noi, tot la Romani, aici, capitolul 6, câteva versete, de la versetul 20, căci atunci când erați robi ai păcatului, erați slobos față de neprihănire, adică liberi. Și ce roade aduceați atunci când erați robi ai păcatului? Roade de care acum vă este rușine, pentru că sfârșitul acestor lucruri este moartea. De aceea toți oamenii au murit și au fost vinovați înaintea lui Dumnezeu. Dar acum, odată ce ați fost izbăviți de păcat, de necredință, și v-ați făcut robia lui Dumnezeu, aveți ca rod sfințirea, iar ca sfârșit viața veșnică, viața eternă. Slăvit să fie Domnul! Amin, amin, amin. Domnul să ne binecuvinteze și El să ne păzească. Amin, frate Ion. Fiindcă plata păcatului este moartea, dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică prin Iisus Hristos, Domnul nostru. El este Domnul nostru. Da? Amin, Rebi, Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori. Mergem la Iacob. Eu sunt foarte obosit și n-am vrut să intru direct în seara asta, dar am zis, Doamne, trebuie să dau partea a doua. Sunt acolo câteva suflete care așteaptă după cuvântul Domnului. Doamne, dă-mi putere să dau cuvântul în seara asta. Te rog frumos. Iacob, capitolul 1, versetul 13, câteva versete. Nimeni când este ispitit să nu zică sunt ispitit de Dumnezeu. Eva a fost ispitită de diavolul prin șarpe, voi știți. Cine a ispitit-o pe Eva? Șarpele. Cine era în șarpe? Satana. Eva nu s-a culcat cu Satana, cum zic unii de bajocură. Eva s-a împreunat cu șarpele. Biblia arată foarte clar, de ei nu vor să creadă. Satana a intrat în șarpe care a amăgit-o prin șarpe. Nimeni când este ispitit să nu zică că sunt ispitit de Dumnezeu. Căci Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău. Și El, Dumnezeu însuși, nu ispitește pe nimeni. Și fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși și momit. Ea a fost atrasă de frumusețea șarpelui. Era foarte frumos. A fost cel mai frumos de pe fața pământului. Apoi pofta, când a zămizlit, dă naștere păcatului. Și păcatul odată înfăptuit aduce moartea. Vedeți cum păcatul aduce moartea? După ce omul face păcatul, necredința în Dumnezeu și lucrarea, vine moartea. De aceea noi când suntem pe pământ trebuie să ne pocăim. Trebuie să ne pocăim, că așa zice Biblia, pocăiți-vă, căci împărăția lui Dumnezeu este aproape.
Împărăția lui Dumnezeu nu împărăția fizică. Că zice, păi de 2000 de ani zice că împărăția lui Dumnezeu e aproape că vine Domnul. Nu despre asta e vorba. Este vorba de Duhul lui Dumnezeu care vine peste noi. Că vremea sfârșitului este acum. Vremea sfârșitului de hara neamurilor. Că acum începe mileniul 3, adică a 7000 de ani. Și noi trebuie să înțelegem. Apocalipsa 20:10, diavolul este condamnat, este judecat, el este legat, Apocalipsa 20 cu 1, 2, 3 în jos, ca să nu mai înșele. Apoi, după 1000 de ani este legat peste puțină vreme. Apoi la versetul 10 zice, și diavolul care a înșelat a fost aruncat în iazul de foc și de pucioasă. Vedeți? Diavolul. Unde este și fiara, Biserica Catolică este fiara, și prorocul mincinos, Papa de la Roma. Și vor fi munciți zi și noapte în vecii vecilor. Fraților și surorilor, Domnul să vă binecuvinteze pentru seara aceasta. Sunt epuizat. Vedeți, ca lucrător al lui Dumnezeu, trebuie să te odihnești, trebuie să citești, trebuie să stai în Duhul. Dacă mergi la muncă, vii acasă obosit, nu mai poți să stai 2-3 ore să predici. Nu mai poți să dai un cuvânt. Ești obosit, caști acolo în direct înaintea oamenilor, se vede că ești obosit, nu mai poți să vorbești, nu mai gândești bine. Domnul Iisus Hristos spunea, trupul acesta este neputincios, Duhul este plin de râvnă. Eu aș sta cu voi până dimineața aici, dar trupul acesta nu mă lasă. De aceea, vedeți, în trupul acesta noi nu putem împărăți 1000 de ani. Noi avem nevoie de trupul celălalt, care nu obosește, care nu are nevoie de odihnă. El este un trup etern, veșnic. Acest trup îi trebuie să se pună la odihnă. Trupul este neputincios, Duhul este plin de râvnă, dar să nu fim fără înțelepciune. Vedeți? Este lucrare mare ce am vorbit. Duhul Sfânt să fie cu noi. Vă mulțumesc, mă abțin să nu casc aici în fața voastră. Vă mulțumesc la toți pentru seara aceasta. A fost un mesaj bun, a fost scurt, adevărat că sunt obosit. M-am grăbit peste multe lucruri, în cer iertare de la Dumnezeu și de la voi. Dar oamenii toți au murit pe pământ. Amin, Loredana, mulțumesc frumos. Toți au murit pe pământ, că a venit potopul. Dar s-a înțeles, da, mulțumesc frumos, amin. Frate, Dumnezeu să dea putere, mulțumesc pentru tot, Taian. Mulțumesc că pentru voi, care voi înțelegeți, sunteți în Duhul, prindeți descoperirea în simplitate. Cain a murit. Duhul lui, o noapte binecuvântată, amin, sora Esber. Cain a murit, toți oamenii au murit pe pământ. Ioan a murit, că și el a spus că unii vor fi aici care nu vor muri până nu va vedea împărăția lui Dumnezeu venind. De era vorba de Duhul Sfânt care trebuia să vină peste apostoli. Și sunt multe lucruri ascunse în Biblie. Aici în Biblie zice că este ca un izvor care țâșnește în viața veșnică, care nu se termină niciodată. Domnul să fie cu tine, amin, frate Sandu, Alexandru. Domnul să vă binecuvinteze. Vedeți că avem nevoie de o odihnă fizică ca să putem să stăm într-o lucrare din asta. Aici ne luptăm cu duhurile, cu demonii, cu dracii, că zic că au fost aici niște duhuri rele. Domnul Iisus să-i mustre. Amin. Noapte binecuvântată, frați și surori, și până data viitoare, nu știu când o să mai intru acum în direct. Pentru că eu trebuie să iau o pauză, o săptămână. Eu am mult de predicat, fraților. Eu nu că nu am subiecte. Eu am subiecte aici, nu mai știu care să le dau și cum să le dau, că eu vreau să dau tot altele. Dumnezeu zice, nu, asta. Am o grămadă, pot să vă arăt pe cărți, v-am arătat de multe ori pe caiete, am aici 5-6 caiete, mai multe am. 2, 4, 6, 7, 8, 9, am 10 caiete. Pe unele înscriu anumite predici, chiar cred că pe ăsta de aici mai am. Aici am așa, lucrare, aici am războiul din Israel, aici mai am o grămadă de lucruri, care eu le scriu pe ele, pe foi aici, ca să le dau înainte. Dumnezeu
schimbă trupul lui Avram și a lui Sara. Orice biserica nu poate să crească fără Duhul Sfânt, alt mesaj, da? Și sunt și în alte caiete mai multe lucrări, mai multe predici din astea. Cărcați pe urmele mele, Duhul lui Ilie de 5 ori pe pământ, aseară predicătare, noapte binecuvântată vă doresc în numele Domnului, Duhul Sfânt să fie cu noi și El să ne binecuvinteze cu înțelepciune. Mai avem și despre îngeri să vorbim din mesaj, avem mai multe paragrafe, avem iar altă predică aici, a căzut Babilonul cel Mare, aici predică ea și asta, am multe, mai am și în alte caiete, cum am spus, așa nu mai am uit acum, sunt foarte obosit, nunta și nunta și iar altă predică foarte grea și toate trebuie date la timpul, pot să fac ce vreau eu sunt predicator, le am toate în controlul meu, dar nu pot să le dau când vreau eu. Am avut predici care le-am predicat după luni de zile, după ani de zile, am avut predica cu Mileniu, are 3 părți, 9 ore, timp de 2 ani de zile n-am putut să o predic. Am avut-o pregătită, am citit-o, am studiat-o foarte mult și n-am putut să o predic 2 ani de zile, fraților. 2 ani de zile nu am putut să o predic. Nu m-a lăsat Dumnezeu, că Dumnezeu are timpul Lui. Acum, cuvântul predestinat pentru timpul predestinat, da? Pentru fiecare, da, o să înțeleagă în momentul potrivit, așa este cuvântul predestinat pentru timpul predestinat. Fiecare timp are un cuvânt. Timpul lui noi a avut un cuvânt, timpul apostolului, timpul lui Iisus, timpul nostru, am zis așa în mare. Vă doresc o noapte binecuvântată, odihnă, rugați-vă Domnului că diavolul urlă după noi în toate felurile, rugați-vă, vă rog eu frumos să vă rugați. Știu cazul cu familii de pocăiți care sunt de 20-30 de ani pocăiți, că-s la culte, că-s la pentecostali, că-s la baptiști, că-s la adventiști, că-s în numele lui Iisus, nu se mai roagă, nu mai este dragoste în familie, vine diavolul și ia dragostea din familie. Dumnezeu este dragoste, Dumnezeu pune dragoste în inima la soțul tău, la soția ta, Dumnezeu pune pace în inima ta, pune dragoste, iubire, înțelegere, dar noi trebuie să ne rugăm pentru toate aceste lucruri, pe genunchi. Dimineața pune-te și roagă-te acolo 2-3 minute, seara rogă-te 2-3 minute, tot timpul rugați-vă. Biblia zice faceți tot felul de rugăciuni prin Duhul și pe drumuri când plecați și la plecare și la venire, să fiți totdeauna în Duhul Domnului, rugăciune. Ca Dumnezeu să vă dea izbăvire, să vă păzească, să vă ocrotească la plecare, la venire, acasă. Mulțumesc sora Liliana, sora Loredana pentru inimioare, pentru trandafiri, pentru toate acestea, că unii că stau aici la cerșit. Voi știți că eu nu stau la cerșit, fraților. Voi știți treaba asta. Tot ce faceți, faceți din inima voastră. Amin, Ian. Faceți că voi simțiți să faceți asta. Da? Că nu e mare lucrare aici. Voi știți ce înseamnă asta. În numele Domnului Iisus Hristos, amin, sora Liliana, sora Loredana, Aian, Domnul să vă binecuvinteze. Apropiați-vă de Dumnezeu, de cuvântul. Stați în mesaj, dacă vreți să vedeți anumite predici, sunt în reluare pe YouTube și pe Facebook. Puteți să intrați să le vedeți, sunt cuvinte, eu mă grăbesc de multe ori și spun repede cuvintele, spun cuvinte grele, peste unele nu stau prea mult, că-s grele și le dau, da? Mulțumesc, Domnul să vă binecuvinteze, sora Liliana, Loredana, Domnul să vă dea binecuvântarea Lui de sus, în numele Domnului Iisus Hristos. Avem nevoie de Dumnezeu, avem nevoie de protecția Lui peste copiii noștri, peste familia noastră, pe drumuri, acasă, la serviciu, peste tot. De aceea vă spun să vă rugați și eu mă rug foarte mult. Eu nu vă spun vouă să vă rugați și eu nu mă rog. Aș fi cel mai mare fățarnic. Eu mă rog zi și noapte în continuu, fără oprire. Dumnezeu e martorul meu și prin somn mă rog câteodată. Tot cu gândul sunt. Este luptă mare, fraților, este luptă mare. Dar noi dacă ne rugăm, știți ce spune Biblia? Sau să vă spun, rugăciunea este cea mai puternică armă care a fost pusă în controlul omului. Și când oamenii s-au rugat la Dumnezeu, rugăciunea a schimbat intențiile lui Dumnezeu. Rugăciune e mare lucru pe pământ. Da?
Cereți de la Dumnezeu să ia țigării de la voi. Rugați, fiți sinceri cu voi. Că Dumnezeu știe cine suntem noi. Fiți sinceri cu voi. Spune, Doamne, ia țigării de la mine, Doamne, te rog frumos, Doamne. Doamne, ia-le noaptea asta de la mine. Doamne, ia-le de la mine, Doamne, că nu o să o pui în gură, o să vomiți, nu o să mai vrei țigări niciodată. Cereți cu adevărat. Cereți cu adevărat și dați-vă și voi puțin silință, adevărat. Și Dumnezeu le ia de la voi. Că voi nu puteți să scăpați, dar dacă voi cereți de la Dumnezeu, Dumnezeu le ia de la voi. Cereți de la Dumnezeu putere să ia de la voi toate vicile, toate lucrurile neîngăduite. Doamne, ia-le de la noi, te rugăm frumos, Doamne. Dar voi să fiți sinceri cu voi și cu Dumnezeu. Atunci El vine și le ia. El nu vine forțat să le iei. Dar dacă tu îi ceri ajutorul sincer, El vine și te eliberează. Domnul să vă binecuvinteze pentru noaptea aceasta, că deja e târziu. Și până data viitoare, Dumnezeu să ne păzească pe toți. Și pe mine, că și-au nevoie de protecția lui Dumnezeu, peste mine, peste familia mea, peste copiii mei, peste voi. Avem nevoie de Dumnezeu. Suntem, uită, doar o suflare. Suntem slabi. Suntem neputincioși. Vedeți? Suntem slabi. Ați văzut, când a venit potopul, toți au murit pe pământ. Doar Noe și familia lui a rămas în viață. Dar Duhul lui Cain s-a mutat peste Cainan, sau nepotul lui Noe, care nu era lui Noe, era prin sămânța șarpelui. Mulțumim Domnului Iisus Hristos să vă binecuvinteze, amin, copii, familia și vouă, și să avem cuvinte frumoase. De ce să vorbim urât? De ce să vorbim urât și lucruri murdare aici în fața oamenilor? Că aici sunt o grămadă de oameni, chiar dacă sunt după un telefon. Nu e frumos. Nu trebuie să fii pocăit ca să vorbești frumos. Trebuie să ai un pic de educație, un pic de bun simț. Da? Aceasta este lucrarea. Să avem bun simț, să vorbim frumos. Dacă nu înțelegem sau noi am înțeles altfel mulți ani de zile, vedem, este în Biblie ce zice omul ăsta sau nu este? Și să ne rugăm pentru lucrarea asta. Și Dumnezeu ne luminează. Că zice Biblia, dacă într-o privință sunteți de o altă părere, Dumnezeu ne va lumina și în această privință. Dar în lucruri care sunt de aceeași părere, să umblați la fel. Dar dacă avem o altă părere, poate că avem o părere greșită. Pot să am și o greșită părere. Dacă am greșită, mă pun acolo jos și nu intru să dau aici pe public vouă. Niciodată. Stau acolo și aștept. V-am spus, luni de zile, ani de zile, până când Dumnezeu dă clar lucrare. Duhul Sfânt aduce claritate și înțelegere. Atunci când o dai simplu, e simplu. Înțelepciunea de sus este curată, pașnică, blândă, ușor de duplecat. Aceasta este Duhul lui Dumnezeu. Mulțumim Domnului Iisus Hristos pentru cuvintele frumoase de întărire, de îmbărbătare, că avem nevoie să ne întărim, să ne îmbărbătăm, să ne zidim, că aceasta este zidire duhovnicească și avem nevoie de zidire. Dacă eu nu mai sunt aici, poate că o să fie unul și altul care vorbesc aiurea. Voi știți că ați văzut că toată lumea, toți sunt predicatori. Nu toți sunt predicatori pe pământ. Ca să fii predicator, să vorbească Dumnezeu prin gura ta, mare lucruri pe pământul ăsta. Mare lucru, mare lucru. De atât să fii un vas de cinste, sfințit, ca Dumnezeu să poată să vină să locuiască în tine, să vorbească prin tine, să se manifeste prin tine și oamenii vor vedea cu adevărat că ești al lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă suntem lumină, oamenii se vor pocăi. Că oamenii n-au mai văzut lumină în biserica de la Mesaj, biserica numele lui Isus, și biserica a murit de 15 ani. Am o predică foarte grea care trebuie să o dau. Oamenii n-au văzut lumină la Pentecostali și nu mai merg la biserică, că au auzit prea multe lucruri. Oamenii n-au văzut lumină la adventiști, n-au mai mers. La martori și n-au mai mers. N-au mai mers oamenii. Pentru că oamenii au auzit lucruri, la ortodoxi, la catolici și peste tot sunt probleme. Unde nu este Dumnezeu, este diavolul. Și acolo sunt probleme. De aceea vă spun, dacă oamenii nu sunt lumină, oamenii aud lucruri, se împietresc și nu se mai pocăiesc niciodată. Cu părere de rău. Apoi Dumnezeu poate să le vorbească separat, dacă toți sunt în planul Lui, și El îi va salva.
Și cine este în planul de salvare, Dumnezeu îl va aduce. Amin, Ovidiu, Domnul să vă binecuvinteze, frați și surori. Noapte bună, mă opresc că sunt obosit. Vă spun că sunt obosit, se vede, și am sărit peste multe lucruri și îmi cer iertare de la Dumnezeu și de la voi, dar ca să nu ispitim pe Dumnezeu, ne oprim. Noapte bună, frați și surori, până data viitoare.